Vă salută pe toți Sergio Morariu din Timișoara, din Parcul Justiției. Mulți prieteni mă întreabă: ce faci tu acum la Timișoara? Credeam că ești la Frankfurt. Păi bine, sunt aici pentru că aici am aprins tocmai năpasta asta generalizată, globalizată. M-am întors în Timișoara la începutul anului, prin luna ianuarie, cu ideea să pregătim împreună proiectele noastre de suflet, hobby-urile mele și a altora, care sunt Enduromania, în primul rând, care este un proiect inițiat în anii 90 și care anul acesta s-ar face a 26-lea an, un proiect de turism activ, sportiv și de aventură, și să organizez FISART 2020, FISART fiind acronimul de la Festivalul Internațional de Street Art Timișoara. Faptul că sunt aici are o explicație simplă. Nu mi-am dat seama că va veni așa de repede carantina, ordonanțele militare, etc. Și am pierdut ultimul zbor spre Frankfurt, unde locuiesc de 50 de ani. Festivalul Internațional de Street Art este un eveniment extrem de important pentru oraș, pentru că cu investiții minime reușește să evidențieze frumusețea acestui oraș, acoperind cu lucrări de artă murală anumite zone care nu arată prea bine. Și pot să spun că anul trecut, 2019, a fost apogeul fenomenului de street art în Timișoara, pentru că pentru prima oară am avut niște sponsori, ca să spun așa, extraordinari, care ne-au sprijinit ca să punem în practică niște lucrări care nici nu ni le imaginam vreodată. Prima lucrare care am făcut-o anul trecut a fost la Julius Town, unde s-a făcut pasajul subteran. Se numește Undertown Street Art Gallery, este unic în România și, din câte pot să-mi dau seama, și unic în Europa, și se bucură de o deosebită apreciere. Apoi am avut un proiect foarte interesant, finanțat de Asociația Capitală Culturală Europeană, în cadrul proiectului Memoriile Cetății, și a fost proiectul silozului de pe malul drept al Begheului din Freidorf. Acolo sunt silozuri foarte înalte, foarte atractive, care de mulți ani le-am vizat, le-am luat în vizor pentru a le picta, și anul trecut a fost primul an în care am putut să facem acest lucru. Ei bine, ce facem anul acesta? Voiam să facem FISART 2020 și suntem în situația cum, la fel ca și Enduromania, nu putem să facem. Turismul este practic anihilat, mondial. Ce facem? Și am ajuns la concluzia că putem să ne pregătim pentru amândouă. Nu știm dacă vom putea să le facem, dar dacă și când se vor deschide granițele și se va permite practicarea punerea în practică acestor evenimente, va fi excelent. Apreciez mult ideea de a face un fel de evenimente virtuale în vederea Capitalei Culturale 2021. Suntem cu plăcere alături de cei care și-au unit forțele în această direcție și le stăm la dispoziție pentru colaborări.